cu o cotă foarte bună de piață, dar și la norvegieni sunt jucători care s-au tranzacționat, jucători în această echipă cu sume spre 3 milioane de euro, lucru remarcabil. De asemenea, Henderson i-a pasat lui Weghorn. Acesta a încercat o continuare cu Marshall, dar s-a repliat foarte bine acolo Hedenstad. Revin englezii, o minge periculoasă și este gol! Gol marcat de Connor Wickham, cel despre care tocmai pomeneam că a fost cumpărat de Sunderland cu 8 milioane de lire sterline. Așadar, Connor Wickham deschide scorul în finalul primei reprize pentru Anglia. Sunderland s-a gândit în această vară să-l împrumute pentru că este foarte greu lui Wickham să se impună într-o linie de atac în care mai strălucesc și alți atacanți precum Luis Saha sau Steven Fletcher, dar până la urmă Sunderland l-a păstrat pe Wickham și s-ar putea să fie o decizie foarte bună. Iată ce gol important marchează Wickham pentru Anglia la tineret. Din nou greșeală în defensiva Norvegiei, de această dată Fredrik Ulvestad a fost cel care a greșit o pasă simplă, excelent a profitat acolo Wickham. 1-0 pentru Anglia și de acum misiunea norvegienilor devine foarte grea. Wickham are numai 19 ani, dar vedem ce fizic extraordinar are pentru un atacant central, așa pe gustul englezilor, să spunem.